Costele, vezi ce colac frumos ai în mână? Îți place? Uite, dacă rupi cea mai mare bucată tu din acest colac, să știi că îți ai un plăcău. Dar dacă Tatiana rupe cea mai mare bucată, îți avea un fată. Ia să vedem ce va fi primul, băiat sau fată? Nu. Tu colacul îl apuci cu o mână, dar Tatiana îi dă voie să apuci cu două, pentru că fiul fire mai firă, nu? 1, 2, 3. Ai, au fi băiețele, va fi și băiată și băiet. Ia să știți, local. Da, Mireasa Oleg. Păi vezi, în astă seară eu am spus una foarte multe încercări pe ce iubesc pe Mireasa. Da, la moldoveni ca mai dificil cu Mireasele. Da? Și nu uita că e verișoara mea. Și ai să dansez frumos o lezghică moldovenească, așa. Ce-i aia? Eu să-ți arăt. Ce-i aia? Nașule! Costel, ai să auzi muzica și ai să înțelegi. Și pe nașul o furat să înțeleg astăzi. Îți hoți? La noi tot ce-ți faci, faci spre bine. Înseamnă că nu degeaba o furat Mireasa. Aștept nașul să vină. Unde este? Cred că l-a furat și pe nașul. Păi dacă nașul nu e în locul nașului, va fi fratele Mirelui. Trecem ca la mine aici. Așa. Dacă vreți să-l susțineți în seara pe Costel, ia ca un domn fuge, dar eu să-l ajung de urmă muș. Mie-mi plac românii, mai oameni buni, mie-mi plac românii. Ori alege și vreo doi moldoveni, măcar așa să danseze lezghică. Nu. Că e de la mine din sat și-a știu chine. Adică el poate dansa lezghică? Da, el o să înveți pe toți. Așa că, Costele, eu îți dau 3 dacă vrei. Încă unul mai trebuie, încă puțin. Lasă că lunașul îi găsim o floare. Să vedem cum dansează mirele nostru. Schica! Ia așa din sat, arată-ne cum cu mâine. Hai! Haideți!
Fratele tău dansa și pentru tine. Asta e bine că ai un frate care te susține. Să te bucuri întotdeauna? Sigur că da. Dar eu mai vreau să te pun o dată la încercare. Și-s moldovan că n-am furat pe nimeni. Nu, Costel a spus și că era frumos aici, cu unde? Ucrania. Ucrania. Costele, nici are de tine, sincer. Te iubesc. Ce-ți mai trebuie ținerea să înțeleg? Ai multe de făcut? De făcut nu unde e bani și la România. Uite, sincer îți spun, nu glumim, mireasa vine. Tatiana, vino, draga mea, lângă noi aici, te așteaptă o lume întreagă. Stop! Tatiana, nu dăm așa. Stați, săreacă. Că eu nu știam. Este arbitru. Ai văzut? Am chemat-o și nu vine. Acum vorbește cu vorbește ei. Ia că tău, vine, ia, uitat, ia-te-o. Vino coace. Îți place? Mă dus. E crește matasa. Azi că tot e de folos, Costele. E de folos. Întreabă. Amar la tine. Un amar la tine la unul. Amar. Ia așa. Stați, aleacă. Cum se vede treaba, au acceptat mireasa. Să, muzică lăudare. Jucăm mai departe. Păi dacă ai sărutat-o de cum înseamnă că ai acceptat-o, nu? Eu am înțeles cum la ai sărutat-o, dar ce ai îndrăznit la gura lui, dar... Costele niciodată eu nu casc gura, păi și nu vine cascatul. Așa că, vornicinile, eu vă ofer cuvântul vouă. Nu știu cu asta. Îți place mireasă? Alta nu-i Costel. Aducem! Lasă Costel! De câte loc? Uite cu asta. Trei mireasă adevărat. Oameni la mireasă. O pregătit o listă. Noi vrem saună, stări, 5 ore. Nu ascultăm la așa. Stai, frigărui, afară, tăt cu carne de și pâinerează. Pâine, prieteni, numai decât. Și punct 3, Contractul matrimonial. asta este punctul 4. Eu spun punctul 3 să fie o ladă de bere. De bere a doua zi. Nu, bere a doua zi, asta ar trebui și la frigărui. Și punctul 4 o las pe domnișoară. Care este? Este dacă e independent. Și ești acolo, ești mireasă. Costel, e mă pinică mie. Eu mă pinică mie. Contractul matrimonial. Tu trebuie să promiți. Ai lipsit n-ai zis un promis? Gata, uite de mireasă, ia tu. Lângă eu ți-o dau. Așa, 1. Promiți în fiecare dimineață să-i faci cafeaua soției tale. Ți-i rău? Trebuie să-i promiți. Ți-i rău? Știu foarte bine. Eu lucrez dimineața. Înainte de lucru. Doarme. Tu m-aș rămas. Ea se trezește și o bea. Ea tot doarme. Ea se trezește și o bea. Promiți? Cu sare, zeda. Spune, da, băi. Costel, stau să bea cafea până să ia să facă Da. Promiți? Zeda. Mă gândesc. Promit. Promit. O promis. Este. Punctul 2. Promit să ajungi soția în bucătărie. Dar până mai eu fac mâncarea acasă. Promit. Promit. Mergem mai departe. Punctul 3.
noastre. Promit să speli sigurel, ciorapi și lingerie intimă, atâta dacă ce soții tale. Ai mașină, Zita. Auzi, voi trăiți în pădure? Promit, Este mașină. promit, să ne conectezi la mașină, să ne strice lumina, ce faci? Nu te-ai măritat, mă. Eu nu m-am măritat. Nu trebuie să mă te-ai însurat, promit. E ba da. Hai că mai bine așa Hai că vezi mașină. Bine, mergem mai departe. Promit fiecare sâmbătă să faci curățenie generală în casă, atât tu cât și soția ta. Promis să mă duc în fiecare sâmbătă cu băieții la un fotbal și să beau o bere. Iată, soția asta te duci. Promit, Da, promis. Pare rău. faci curățenie cu soția ta? Că beau bere cu băieții. E amândoi! Faci curățenie cu soția ta. Da, promis. Ați auzit? Este. Mergem mai departe. Promiți noaptea să stai tu cu copilul când el va plânge. Ăla în bănuță, ăla care În bănuță. să faci. Viață. Promiți să dai voie soției tale la distracție cu fetele. Bă, promite, bă, că mai ierturi, bă, eu-s mai scump ca ea, bă. Nu. Eu-s mai scump, bă, paxului de bere cu mine te scoapă atât de ieftin. Zic că promiți. Dai mult? Da, promit. Promit atunci. Promit să o scoți cel puțin o dată în lună la shopping. Shopping? Shopping, să-și cumpere haine noi. Shopping. Dar pe ea când iau salariul totdeauna îl cheltuie pe shopping. Tu, din salariul tău. Eu-s mai scump, bă. Că e normal. Eu-s scump. Promit să o duci în vacanță cel puțin de 2 ori pe an. Cu banii ei oricând. Promit cu banii tăi. Cu banii ei în fiecare zi o duc în vacanță. Acceptăm sau nu? Promit să îndeplinești orice dorință soției tale. Normal. Eu nu zic. Încep să te iubesc. Bravo! Și că una ultima și cea mai importantă, promit să o iubești mereu. Întotdeauna am iubit-o și o voi iubi mereu. Cine mai ia de soție? Așa, uite, aici este semnătura bocatului, adică a mea. Semnătura miresei, că e de acord. Rămâne semnătura ta. Hai. Uite, fixul, te-ai însemnat? Și vă rămâne ca amintire. Sus, aici. Îți dau voie. Aduce mireasa? Păi asta este iubirea adevărată, dragii mei. Una mare la tineri!